fetele astea două, să le înfiem, să fie în săciel. Să nu mai tot merem noi la ele, să le chemăm să vie încoace. Că ele sunt mai puțini, nu mai sunt mai mulți. Puchet le donăm casa asta să filmeze și așa nu e a mea. Vai cere acești, ca să nu filmăm. Vă mai poftim să mai veniți pe la noi. Cât de des că eu atâta scap și eu de la lucruri acasă și de la casă. Să știm. Da, am vrut să le spun și o poezie, dar nu le mai spun. Spune-le. Să le spun aceea, piele nouă. Spune-le. Cu cămeșa. Da, spune cu ați auzit-o? De ce n-ați auzit-o? Nu știu, dar cămeșa lor e de fuior? Nu e de fuior, e fuior. Cămeșa de in topit. Oare cine te-o urzit? Oare cine te-o purtat? Oare cine te-o spălat când cu sânge te-o pătat aceea ce te-o purtat? Străinii te-o fi purtat? Așa-i? Nu e adevărat. Ei au cămeșele lor. Tu ești a strămoșilor. Ei cu sânge te-o pătat, ei cu lacrimi te-o udat și cu jele te-o spălat, cămeșe de in curat. Spune, nu e adevărat. Măi cămeșe de fuior, spune, nu te ajungi un dor de soarta strămoșilor, de acei ce în vremea lor te-o purtat cu drag și dor. Cu tine s-o dus la joc, cu tine o trecut în foc, cu tine și în vremea lor, măi cămeșe de fuior, tu le-ai fost de așternut când amarul i-o bătut, le-ai fost casă în ploi și în vânt, i-ai petrecut la mormânt. Spune-le nepoților ce-o fost moș în vremea lor, măi cămeșe de fuior, spune-le să știe bine, să nu le fie rușine, să nu te ții uitată acasă pe un fund de ladă, tu care ai fost cu dor mândria strămoșilor, măi, cămeșă de fuior. Vă mulțumesc! Poți să beau curăție? Dar pe așa nimeni nu se pute. Stai, am eu asta. Nu știu nici cum să vă sărute, dar așa cu poezia. Vă mai spus un banc ca să vă mai sărutați, nu. Nu vă mai spun, nu.